Mă, știți ce-i trist? Voi vreți nume cu pul. Sincer am. De ce? Nu există de ce. Așa mă merge. Ce ori ai întrebat mai? Ai vrut la numă cu pul? Da. Mai greu cu pul? Îți mai dau. Fuck you. Chiar cred, nu? Dați-mă un pupic de plastic. Prezervativ din amba. O șoseată? Deci tu nu faci să-i plăceri, să înțelegi că nu ești patru. Cine a să-mi credeți în agata, dar noi ne credem voi. Exact. Hai plecați. Nu mă place compania mea. Da. Era mai știi la școală. Să știi. Soro, scoate caietul și scrie. Acum o tată. Scoate caietul și scrie, hai. Bă. Andrei. Hai, Denițe, faci campion. Hai că zic ceva din ce-a fost cândva familia mea. Nu durează mult. Dacă s-a dus la o nuntă. Și dacă nu știi că a fost alcoolic și încă mai e. S-a dus la o nuntă, a vrut să cunoască părinții soției. S-a dus cu privire de aia după ce era deja beat mulți. Urâte și fă. Da. Se duce la tatăl miresei, se uite așa în râmbele. Bă, urâte, cum ai luat-o? Prost ești, mă. Se spune că n-am mai băut de atunci. Până o să moară cum alcoolic. Chiar mi-a luat un caiet, frate? Da! Chiar ai luat un caiet la tine. Nu, chiar luat la... Parte! Păcat. Nu, m-am gândit în felul următor. Vorbesc despre poliția animalelor. Poliția animalelor. Poliția ta. Poliția animalelor. Imaginați-vă poliția animalelor, care a fost făcută acum câțiva ani printr-o, nu știu, o declarație ținută de parlament, căcaturile astea. Imaginați-vă poliția animalelor într-o patrulă, o femeie făcută poștă de 6 negri mari. Ajutor? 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 Nu sare nimeni. Nimeni de la poliția animalelor. Nu o să că de la poliția animalelor nu este sectorul nostru. Ne pare rău, sunați la 112 dacă aveți probleme. Ajutor, miau! Pista, măi! Poliția animalelor. Tornezi iarbă? Atunci... Vă-ți spui și un lut! Alo, poliția animalelor! Da. Ziceți un banc, bă! Bă, nu tu! Nu tu, fii nu! Hai bine! Deci, Bulă era la prietenul lui de la închisoare. Ăla avea o undită mai papagală. Și Bulă zice, bă, să-mi va piciorul dacă plec fără papagalul ăsta. Ăla, bă, dar ești tâmpit, vrei să iei papagalul în avion? Da, mă, vreau să-l iau. Stă ăla ce stă, îi dă papagalul. Bulă cu papagalul pe umeri, merge așa la avion. O stewardesă îl vede. Domnule, hai să fii serios, că n-ai voie cu papagalul aici. Se duce Bulă, papagalul în chiloți și se urcă în avion. Lângă el se pune o măicuță. Papagalul nu mai avea aer. Dă cu ciorcul să deschide prohapul. Măicuța citează ziarul, Pula a dormit. Zice măicuța, domnule, mă scuzați, dar cred că mi s-a spart un ou. Era pui, loser. Cum îmbină bărbații sexul cu magie? Fut și dispar. E mult mai amuzant decât papagali și cu mai
Deci o femeie în picioare. Sunt super pe brusc. Așa e Bulgaria. Da. Și femeile au luat piciorul așa și... De ce femeile nu schiază? Care ce între și oferii izolată. Da, ne gândim în felul următor. Gândești, îți plac ce vreo insectă? E și prost, bă, Insecte, de fapt, îți plac insecte? Da, nu-ți plac țare, poți bate la Paris. Nu-ți plac nici gânda și de bucătărie, nu? Gândești ce s-ar întâmpla dacă toate animalele pe care le-ai omorât s-ar duce în rai. În spatele lui Sfântul Petru ar sta o armată de țânțari. Ăla-i! M-a stârpit cu papucul! Eu ce am făcut? I-am suc puțin sânge la cât are? Și tone de gândaj de bucătărie, frate. Gata, a fost foarte amuzant, mulțumim pentru dezvoltare. Let's go!